Muzeul orașului Oradea funcționează ca secție a Muzeului Țării Crișurilor, are ca sediu cetatea Oradiei, nu întâmplător, pentru că cetatea este cel mai important monument și cel mai important obiectiv istoric al orașului Oradea, având o istorie de peste 900 de ani. Nu întâmplător, așadar, în fiecare an, înainte de pandemie, numărul de vizitatori care treceau pragul muzeului nostru se apropia de 50.000 de plătitori de bilet. Una dintre cele mai interesante și mai spectaculoase spații din interiorul cetății este sala cu grifoni, o sală construită împreună cu clădirea din care face parte în secolul al XVII-lea, în prima parte a acestui secol. Este o sală în cadrul căreia, pe pereți, putem găsi o serie întreagă de ființe, pe de o parte ființe reale, pe de altă parte ființe imaginare. Se numește sala cu grifon pentru că în două locuri apar reprezentate aceste creații, spunem, mitice, o combinație dintre leu și vultur. În sala cu grifon era spațiul în care principii Transilvaniei, care au transformat Oradea în a doua reședință după Alba Iulia ca importanță, își primeau oaspeții și aceste animale de pe pereții acestei săli fac trimitere la virtuți foarte apreciate în epocă. Ne aflăm în fața zonei prin care se intra în perioada medievală în interiorul catedralei romano-catolice care funcționa în interiorul cetății Oradea. A fost o catedrală în stil gotic, de dimensiuni foarte mari pentru acea perioadă, având aproximativ 70 de metri lungime. Din păcate pentru ea, de-a lungul timpului, a suferit mai multe stricăciuni, mai multe daune, inclusiv un cutremur a afectat-o, dar ea prezintă o importanță deosebită pentru faptul că în interiorul ei, în Evul Mediu, au fost mormântate mai multe capete încolonate. O expoziție foarte interesantă pe care publicul o va putea vizita pe tot parcursul acestui an este cea dedicată invențiilor lui Leonardo da Vinci și modului în care el a știut să pună apa, aerul și focul în slujba societății omenești. Este o expoziție interactivă, este o expoziție în care publicul poate să vadă modul în care aceste surse de energie puneau în mișcare fel de angrenaje. Este o expoziție inteligentă, în sensul că aceste mecanisme sunt puse în mișcare pe baza unor senzori care se declanșează efectiv când turistul se află în apropierea lor. O altă expoziție interesantă, interactivă, este cea dedicată vieții la curtea regelui Matia Corvinul. Este o expoziție în care se insistă în special pe modul în care regele și cei din suita sa luau masa și, de asemenea, ca orice perioadă aparținând renașterii, a fost și un interval în care regele Matia Corvinul a dus mai multe campanii militare. Nu întâmplător, în timpul domniei sale, regatul ungar, cunoscând maxima sa expansiune. Prin urmare, o parte a expoziției insistă pe modul în care această armată era organizată, pe modul în care campa. Există și un loc special pentru copii în care ei pot să
desfășoară diverse activități, diverse jocuri. Încă de la deschiderea ei în 2019, această expoziție dedicată primului război mondial și generalului Traian Moșoiu a fost una dintre cele mai vizitate dintre toate cele pe care le-am amenajat. Un loc aparte l-am rezervat modului în care soldații luau masa. The castle is beautiful and has a rich history, and I could get lost in here for hours. Foarte fain, îmi place mult. Am și jucat cu jucăriile. Interesant. E mult mai interactiv. Dacă cei mici găsesc interesante expozițiile dedicate lui Mattia Corvinus sau cea a invențiilor lui Da Vinci, în schimb cei care, să spunem, au trăit perioada regimului comunist, găsesc aici o zonă de reconfortare și o zonă în care își aduc aminte de tinerețea lor, mai precis în această zonă în care este amenajată o expoziție dedicată modului în care tinerii își petreceau viața în regimul comunist și modul în care ei încercau să se distreze. Și una dintre modalitățile de a se distra, de a putea să evadeze din stresul și din cenușiul cotidian era aceea de a participa la discoteci.